Văzută în ansamblu, comuna Tamaș este o limbă de pământ în județul Bacău, binecuvântată de Dumnezeu, în care natura și lucrul omului s-au îmbinat de-a lungul secolelor într-un mod atrăgător. Natura vie și încântătoare, solul bogat și roditor, sârguința și valorile perene ale oamenilor locului sunt darurile ce fac să îndrăgești aceste meleaguri. Comuna Tamaș este darul Siretului, marele râu șerpuind de majestuos pe câmpia ce mărginește comuna, când aproape, când departe de așezările omenești, oferind prețioasa apă pentru agricultură, zootehnie, dar și pentru populara activitate recreativă care este pescuitul. Satul Furnicari se află pe agenda cunoscătorilor sportului cu undiță și lansetă. Siretul, cu malurile sale acoperite de sălcii și arini, este și casa multor viețuitoare sălbatice. Oricum, iubitorii de frumos vor ști să se bucure de ore de odihnă în pădure sau pe malul apei. Dar să ne gândim cum ar fi ca aceste locuri naturale să fie bine valorificate pentru turism prin construirea unor pensiuni și amenajarea unor locuri confortabile pentru pescarii duminicali, dar nu numai. Aceasta este o primă invitație pe adresa potențialilor investitori, mai ales că legăturile rutiere cu Bacăul și alte comune sunt bune. Ceea ce îi leagă trainic de secole pe locuitorii acestor meleaguri este credința creștină, ortodoxă ori romano-catolică. În biserici mari de zidărie sau mici de lemn, cei 3200 de locuitori ai comunei Tamaș se reunesc duminică de duminică pentru a asculta cuvântul lui Dumnezeu. Ritualul este ținut neabătut de preoți cu har, lăudați de localnici pentru râvna și bunătatea lor. Bisericile ce domină cu statura lor, cele 3 așezări, Tamaș, Chetriș și Furnicari, par să vină din negura timpului, cu ale lor fresce și arhitectură în stil bizantin, ori cu simplitatea sculpturilor de tip catolic. În biserică nu contează vârsta, statutul social, averea și ocupația, fiecare pleacă încărcat de gânduri bune, mai unit în idealuri și aspirații cu vecinii săi. Spiritualitatea și toleranța creștină va asigura mult timp de aici încolo identitatea acestei colectivități. Cea mai plăcută societate este aceea în care domnește un senin respect reciproc între cei care o alcătuiesc, observa marele Titu Maiorescu, iar în Tamaș cu siguranță există acea toleranță care apropie societatea locală de ideal. Al doilea pilon de unitate al comunei Tamaș este școala. Edilii locali s-au străduit să-i asigure toate condițiile care să o lege de modernitate, de civilizația pe care o întâlnim la oraș. Copiii comunei, căliți astfel la flacăra cunoașterii, se bucură de un trai mai ușor decât al părinților și strămoșilor lor și le vor duce mai departe mândria și tradițiile. Elevii din Tamaș dispun de toate, de la calculatoare conectate la internet și până la terenuri de educație fizică și un centru pentru activități after school. Corpul profesoral este mic, bine sudat și dedicat menirii sale, iar sărbările școlare mențin o atmosferă de emulație și optimism. Dacă am pomenit de sport, ar fi bine de amintit că, invocând vechea împărțire administrativă a județului, în care era comasată cu Gioseni, Tamaș se poate mândri cu lansarea către handbal a 2 jucătoare de mare valoare, precum Liria Drăgănescu și Eugenia Jitaru. Din punct de vedere arhitectural, Tamaș oferă un mix interesant de gospodării simple, tradiționale și case moderne. Comuna a căpătat pe măsura trecerii timpului toate utilitățile de care se bucură orășenii: drumuri asfaltate, apă, canalizare. Primăria a îmbrăcat și ea hainele actualității pentru a putea lucra cu o mai mare eficiență.
Desigur, baza unei unități administrative din mediul rural rămâne agricultura, care în Tamaș se practică intensiv. Se fac eforturi pentru o și mai bună valorificare a pământului prin refacerea rețelei de irigație și introducerea celor mai moderne tehnologii ale agronomiei. Deja recolta abundentă începe să fie valorificată la un alt nivel prin apariția în zonă a unei crescătorii de păsări de mare productivitate. Este totodată o a doua invitație pentru investitori, deoarece potențialul zootehnic al comunei Tamaș, bazându-se pe o considerabilă producție vegetală, este departe de a fi epuizat. Aici pot ființa crescătorii de bovine, ovine, păsări, pește, din care se pot dezvolta spectaculos industrii ce le pot valorifica și mai bine, precum cea de produse lactate, marochinărie, textile, preparate culinare și câte și mai câte. La fel, o altă bogăție naturală a zonei este lemnul, care a atras producători și aduce venituri la bugetul comunei și susține sectorul local de construcții aflat în plin avânt. Am vorbit în ultimele minute despre munca încărcată de satisfacții ale tămășenilor, dar care se și desfășoară zi lumină și necesită trudă. O comunitate rezistă vremurilor numai recuperându-se după astfel de zile de muncă grea. Îmbrăcați în cele mai bune haine, ori venind direct de la câmp, oamenii din Tamaș se adună să se distreze, iar bătrânii joacă hora, cei mai tineri acceptă provocarea unei sârbe în ritm viu și copiii învață pașii de la părinții lor. Așa a fost de sute de ani și poate că de aceea Lucian Blaga credea că veșnicia s-a născut la sat. Edilii locali acordă o mare atenție sărbătorilor locale, având semnificație laică ori religioasă. O a treia invitație pentru oamenii de pretutindeni de a-i vizita pe acești oameni buni și ospitalieri la ei acasă. Hora se întinde și se strânge, imaginea se depărtează și ne arată un pământ binecuvântat de Dumnezeu și de oamenii săi, ocrotit de o hora a unor spirite blânde și binefăcătoare, invizibilă ochiului, dar relevată sufletelor, comuna Tamaș.